Bună! Mă gândeam ca să filmez produsele mele preferate, care îmi plac extrem de mult și de-a lungul timpului le-am recumpărat. Sper să vă placă și să trecem la treabă. Primul produs este acesta, este un primer, este de la Benefit și este un produs bun pentru un ten gras. Minimizează porii, îi face mult mai mici și îți lasă pielea extrem de matifiată. Și de asemenea te ajută extrem de mult la rezistența machiajului de-a lungul zilei. Un alt produs care pur și simplu îl ador este o paletă, este aceasta, este de la Huda Beauty. Este o paletă extrem de frumoasă, se numește Desert Dusk și are aceste nuanțe absolut superbe. Este o paletă cu tot felul de nuanțe, roz, movalii. Spre exemplu, acesta este o nuanță extrem de deschisă, este o nuanță exact ca și pielea, este un nude. Aici avem un maro, aici avem un roz deschis, un maro, un bronz spre roșu, un alt roz, un mov, extrem de multe nuanțe frumoase, avem și un portocaliu și un roșu extrem de închis, un vișiniu. Este o paletă pe care pur și simplu o ador. Este extrem de pigmentată, avem aici un fard glitterat. Acesta nu este extrem de bun, eu de obicei îl aplic pe deasupra unui lipici special pentru glitter. Dar este o paletă absolut superbă, poți face machiaj atât de zi cât și de seară, o poți lua cu tine oriunde dorești, pentru că este perfectă. Calitatea fardurilor este extrem de impresionantă. Spre exemplu, voi lua câteva farduri de aici, voi lua pe această portocalie care îmi place extrem de mult. Și acest maroniu îmi place foarte mult. Sunt extrem de pigmentate nuanțele. Voi lua și ceva mai special. Aceasta este duocrom. Și voi mai lua și un să iau un rozaliu. Și aceasta, uitați-vă puțin cât de bine arată. Nu mă pot îndoi niciodată de calitatea fardurilor de la Huda Beauty. Am extrem de multe palete de la ea și toate sunt extrem de pigmentate. Nu am cuvinte să vă spun cât de mult îmi plac aceste farduri de la Huda Beauty. Îmi plac extrem de mult formula. Nu sunt extrem de prăfoase. Fardurile sunt pigmentate, nu am cuvinte să vă spun cât de mult îmi plac. Nu recomand doar această paletă, vă recomand toate paletele de la ea, are extrem de multe palete, poate într-o zi voi face și eu un videoclip cu toate paletele mele pe care le dețin de la Huda. După cum prea bine știți, Huda Beauty are mult mai multe produse. Știu că a scos acum pe piață și fonduri de ten și rimeluri și tușuri, dar fardurile ei nu m-au dezamăgit niciodată. Fondul de ten l-am încercat de la Huda Beauty, dar nu pot să zic că m-a dat pe spate. Nu mi-a plăcut efectul pe care îl lăsa la sfârșit. Mi se vedeau extrem de tare porii. Fondul de ten folosit pe deasupra la acest primer pe care pur și simplu eu îl ador, nu mi-a plăcut cum se vedea efectul. Deci fondul de ten nu l-am recumpărat de la Huda, l-am terminat cu greu, dar nu l-am recumpărat pentru că nu m-a dat pe spate. Nu știu, aștept o nouă formulă, un nou produs, un nou fond de ten pentru a vedea diferența. Poate nu-mi stă mie bine cu acel fond de ten, nu-mi priește formula și nu știu ce să vă zic.
Voi ați încercat fondul de ten de la Huda? Aștept răspunsurile voastre în comentarii dacă doriți să-mi răspundeți, să știu și părerea voastră. Da, deci despre palete nu am cuvinte. Și de data aceasta, un alt produs care mi-a plăcut extrem de mult este acest parfum. Este un parfum care se numește Chloe. Are o sticluță extrem de elegantă, iar aici vine împreună cu o fundiță. Este un parfum dulce, care are bujor și trandafir. Miroase extrem de bine. Eu l-am ținut în gentuța cu cosmetice și, din păcate, mi s-a cam zgriat această zonă și nu se mai vede atât de frumos. Dar este un parfum plăcut și vi-l recomand cu mare drag, dacă vă plac parfumurile dulci. Atunci când ai tenul gras, ai neapărat nevoie de aceste șervețele. Sunt șervețele care te ajută să lupți împotriva sebumului. Și sunt așa subțiri. Sunt exact ca o hârtiuță, o folie extrem de mică, dar îți îndepărtează sebumul de pe față extrem de ușor și rapid, fără să îți ia machiajul. Asta îmi place extrem de mult la aceste șervețele. Eu am momentan acestea de la Oriflame. Sunt bune. Am mai avut și alte variante, nu mai știu exact de la ce branduri, dar să știți că sunt binevenite orice fel de brand ar fi, pentru că te ajută. Și vom face acum o mică demonstrație, nu? Dacă tot avem tenul gras și mi-a ieșit și puțin sebumul. Și îmi voi la oglindă. Dacă nu mă înșel, acestea sunt cu ceai verde. Și pur și simplu iau șervețelul acesta și mi-l aplic pe frunte sau în zona în care am eu sebum. Și după cum puteți vedea, această hârtie a absorbit sebumul, iar eu încă mai am fond de ten pe frunte. Dacă vă uitați atent, cred că se poate observa că fața mea nu mai lucește atât de tare, aproape deloc, iar pe acest șervețel se poate observa cum a absorbit sebumul. Da, recomand și acestea de la Oriflame și de la alte branduri, pentru că știu că mai toate sunt bune și își fac treaba așa cum trebuie și te ajută să scapi de sebum. Un alt produs pe care îl recomand și îmi place este acest Lip Injection Extra. Este un fel de balsam de buze pe care îl aplici pe buze. Este de la Too Faced. Iar acesta te ajută să îți mărească buzele puțin. Și anume, tu îl aplici, îl aplici pe buzele curate, fără ruj, și îl lași așa cam 5 minute, după care poți șterge, iar după ce îl vei șterge, vei observa că buzele tale vor avea puțin mai mult volum și vor fi mult mai roșii, pentru că vei simți pe parcursul acelor 5 minute că pur și simplu buzele tale te înțeapă. Acest produs conține anumite substanțe care îți pune cumva circulația în mișcare a buzelor și îți dă un micuț volum. Nu e că îți face cine știe ce buze mari, dar te ajută oarecum cu un mic volum. Un alt produs pe care îl recomand și mie îmi place extrem de mult sunt aceste pudre
de la Anastasia, care sunt duo. Eu în mână o am pe aceasta care se numește Ash Brown. Am două, cred. Da, două pudre din acest gen. Aceasta este cu un ton rece, dar mai am și una care este cu un ton mult mai cald. Mi-am adus lângă mine și cealaltă pudră. După cum puteți observa, aceasta este cu un maro mult mai cald și se numește Ebony. Și este tot așa duo, are o nuanță mai închisă și o nuanță mai deschisă. Iar cealaltă este tot așa, după cum v-am zis, duo, are două nuanțe, adică jumătate este mai închisă, o parte mai închisă și jumătate este mai deschisă. Iar aceasta se numește Ash Brown. Îmi plac ambele, atunci când îmi doresc ceva mult mai rece, o folosesc această pudră, iar când vreau ceva mai cald, cealaltă. Îmi plac extrem de mult pentru că nu îți oferă dacă nu-ți dorești o formă mai conturată, bine conturată, poți aplica mult mai puțin, iar sprâncenele tale vor fi mult mai naturale. Eu de obicei le folosesc cu acea pensulă specială care este tot de la Anastasia pentru sprâncene, cred că a mea era numărul 7. Sau dacă nu, în ultimul timp mai folosesc și cea de la Lush Beauty. Îmi plac extrem de mult, sunt pigmentate și, dacă pot să spun așa, aceste pudre de la Anastasia pot fi doar ca și un mov, dar puteți folosi, de ce nu, și o pudră de la... Eu am folosit extrem de mult timp pudra de la pudra de sprâncene de la Oriflame, care și aceea este extrem de bună și mi se pare că se aseamănă puțin cu această pudră de la Anastasia, dar puteți încerca mai multe și care vă place, pe aceea o folosiți mai des. Mie îmi plac extrem de mult aceste pudre. Că tot veni vorba de Lush Beauty, că folosesc pensula de sprâncene de la Lush Beauty. Mi-am comandat în vara aceasta setul de la Lush Beauty. Brandul Lush Beauty este creat de Monica Palcău, o fată extrem de plăcută, pe care o urmăresc cu mare drag și datorită faptului că urmăream pe Instagram și am observat că și-a scos aceste pensule, mi-am dorit extrem de mult să le încerc și de aceea mi le-am comandat și eu, pentru că îmi place extrem de mult de ea și vreau să vă susțin și vreau să vă spun că nu regret nici măcar o secundă că mi-am luat aceste pensule, pentru că îmi plac extrem de mult. Eu le-am folosit mai înainte pentru acest machiaj pe care l-am astăzi. De aceea s-ar putea să vedeți câteva pensule murdare. Vă voi lăsa și o poză cu ele, dar vreau să vi și le arăt acum. Da, și printre preferatele mele se numără și aceste pensule care au perii extrem de moi. Bine, am luat o parte din ele, mai sunt câteva. Așa arată pensulele. Îmi plac extrem de mult. Aceasta este cea pentru sprâncene. Și asta este pentru contur, ceva de blending. Și aceasta este pentru eyeliner, câteva pentru pudră, fond de ten, contur și așa mai departe. Îmi plac extrem de mult aceste perii pentru că nu zgârie, sunt perii extrem de moi, fini la atingere și pe față la fel se aplică produsele extrem de bine și ușor. Îmi plac aceste pensule pentru că se curăță extrem de ușor. Eu de obicei le spăl cu săpun Dove. Îmi iau un săpun din acela solid, Dove, și pur și simplu iau peria și o amestec, pun pe deasupra săpunului, după care am un dispozitiv e mult zis, după cum vă spuneam, am un accesoriu, dispozitiv e prea mult zis, și este acesta, este de la Sigma. Este pur și simplu o bucată de cauciuc care pe deasupra are diverse forme, iar tu îți cureți pensule pe aceste, îți treci pensula de aceste perii din gumă.
și te ajută, e mult mai ușor să-ți cureți pensula pe un astfel de accesoriu. Și da, îmi plac extrem de mult și le recomand cu mare drag. Căutați pe Instagram Lush Beauty sau Monica Palcău și veți afla mult mai multe despre aceste pensule care sunt făcute din, nu sunt făcute din păr natural, sunt făcute din fire sintetice, dar sunt extrem de moi. Și de ce nu și acest accesoriu să intre în acest videoclip, dacă tot venise vorba de el, este de la Sigma. Nu cred că costă extrem de mult, eu l-am primit într-o cutiuță sau ceva de genul și nu știu exact să vă zic cât costă, dar te ajută extrem de mult un astfel de obiect. Un alt produs care îmi place extrem de mult este această paletă, care este o paletă de la Kat Von D și este o paletă cu 6 pudre pentru conturarea feței. Vine aici și cu o oglindă, 3 închise și 3 mai deschise. Acestea sunt pentru conturare, iar acestea sunt pentru iluminare. Îmi plac extrem de mult aceste farduri pentru că se aplică frumos, nu se aplică în pete, au o formulă destul de cremoasă, nu sunt extrem de prăfoase și sunt destul de pigmentate. După cum se poate vedea la acest fard, această pudră, am ajuns deja la tăbliță pentru că mi-a plăcut extrem de mult. Este o nuanță mai deschisă față de celelalte două și am folosit-o mult mai des, dar momentan încerc să le combin pentru a le folosi pe toate. După cum v-am zis, sunt destul de pigmentate, se văd extrem de frumos pe față. Astăzi am folosit aceste două împreună, le-am combinat și cam asta mi-a ieșit. Atunci când vreți să vă conturați fața, este bine ca după fondul de ten să vă aplicați un strat de pudră pentru a fixa fondul de ten, după care reveniți cu această pudră care este extrem de bună. Îmi place extrem de mult că atunci când ți termină un fard de aici, îl poți schimba pentru că se pot schimba. O astfel de paletă îți ține extrem de mult pentru că are un conținut mare de produs. De data aceasta, o paletă de iluminatoare este această paletă de la Anastasia, care are 4 iluminatoare. Sunt extrem de mari, după cum se poate observa. Un cerculeț din acesta are o cantitate extrem de mare de produs. Eu cel mai mult am folosit această nuanță de aici, care este mai deschisă. Voi încerca să vă arăt și cum se văd aceste nuanțe. Așa arată. Sunt extrem de pigmentate și se văd plăcut. Eu astăzi mi-am aplicat această nuanță care este mult mai deschisă și îmi plac la aceste iluminatoare formula pentru că este extrem de cremoasă, iar când o aplici pe față pur și simplu zici că se topește împreună cu pielea ta, se topește pe piele și îți lasă o lumină extrem de plăcută. După cum prea bine știți, sunt unele iluminatoare care au în compoziție un glitter extrem de mare, care nu are un aspect plăcut, dar acest iluminator este extrem de fin, nici nu se vede ceva să fie glitter, este pur și simplu totul una cu pielea. De data asta, un ruj
care îmi place extrem de mult, îl port astăzi pe buze. Este acesta de la Sephora. Este un lip stain roșu, care este cream lip stain. Scrie aici că nu se transferă. Într-adevăr, în momentul de față, după cum observați, s-a transferat foarte, foarte puțin conturul, dar nu s-a transferat de pe buze. Este intact. Bine, dacă mâncați, am observat că se va lua imediat, mai ales dacă este ceva ce conține ulei, imediat va dispărea de pe buze, te vei murdări toată, dar în rest este bun, rezistent. Dacă bei apă, tot așa nu se ia. Este cu finish mat acesta pe care îl am eu și este nuanța 01. Cred că este unul din favoritele mele în momentul de față, acest roșu, pentru că este mat și rezistă destul de bine. Îl recomand cu mare drag și ei au mult mai multe nuanțe. Dacă nu vă place această nuanță de roșu, puteți încerca și alte nuanțe, dar mie îmi plac aceste steinuri că sunt rezistente și au o formulă destul de plăcută pe buze. Îți usucă buzele oarecum, dar nu cum o fac altele, unele imediat îți usucă buzele. Acesta, să zicem că este un pic mai ușor pentru buzele noastre, nu le crapă imediat, ci pur și simplu dacă stai extrem de mult timp cu acest ruj pe buze. După cum prea bine știm, aceste rujuri mate usucă destul de mult buzele, dar de ce nu? Această variantă este extrem de bună și are un preț destul de acceptabil, fiind marca Sephora. De data aceasta, un produs pentru buze este acesta, este un balsam de buze de la Lanolips și al meu momentan acesta este cu nucă de cocos. Îmi place extrem de mult acest balsam pentru că hidratează vizibil buzele, le simți mult mai hidratate. Eu nu mai am mult produs, dar după ce îl voi termina de tot și voi avea ocazia, voi merge la Sephora să mi-l recumpăr. Îl puteți găsi în Sephora. Și da, are un miros plăcut. Bine, la început este așa puțin lipicios până se așează el, dar după asta nu mai este, depinde și cât produs aplici. Un alt produs care îmi place extrem de mult este această apă termală, care este de la Aven. Eu o am în această variantă mare pentru că îmi place extrem de mult și atunci când o cumperi într-o variantă mare, într-o cantitate mai mare, te ajută cumva să beneficiezi de mai mult produs la un preț mai mic. Mie îmi place extrem de mult această apă termală pentru că mă ajută, eu având un ten acneic, mă ajută extrem de mult la roșeața pielii, pentru că mie mi se roșește pielea din cauza acneei, de la petele de la acne, mă ajută. Îmi aplic dimineața, uneori și seara, depinde de ziua pe care o am. O poți aplica pe această apă termală după ce te epilezi, pentru că îți calmează pielea. O poți aplica și ca bază de machiaj, dar o poți aplica și pentru a fixa machiajul. Și o cremă care ne ajută extrem de mult în această perioadă mai rece este aceasta de la CeraVe. Este o loțiune de corp. Este un lapte hidratant. Eu o am într-o variantă de 1 litru, pentru că este iarnă și avem nevoie de hidratare. Îmi place extrem de mult pentru că nu are parfum. Atunci când aplicăm parfum pe piele, pielea noastră devine mai sensibilă, dar având în vedere că această cremă nu are parfum, ne ajută mai mult.
Această cremă de corp am cumpărat-o de pe Notino. Este prima dată când o încerc. Îmi lasă pielea extrem de moale și hidratată. Eu având pielea extrem de deshidratată, uscată, cumva această cremă până în momentul de față m-a ajutat. Am folosit-o de câteva ori și pot să zic că o pot recomanda pentru că hidratează bine. Și ultimul produs este această pudră de la Laura Mercier. Eu o am într-o variantă mică, dar după ce voi termina această variantă mică îmi voi cumpăra sigur o variantă mare, pentru că îmi place enorm de mult această pudră, nu are culoare și îți lasă, nu are miros și îți lasă pielea extrem de catifelată după ce aplici această pudră. Nu îți încarcă porii și îți ajută machiajul în a avea o rezistență mult mai mare. Eu vă recomand, știu că are un preț destul de mărișor, dar să știți că merită. Vă mulțumesc dacă ați rămas cu mine până la sfârșit, sper să vă placă, sper să vă ajute acest video și sper să reveniți cu drag pe canalul meu. Vă pup!